E placă geamantele de apă. Nu ai venit în față. Ce? Eu văd dacă te filmează. Nu! Bă, și acum tu băgai sabia în bucă, da? Hai, mai apar din spatele lui. Ia. Carlos, acum mă filmez cu a mea, pe mine. Și acum ne luptăm așa. Cu eu pe asta, o ții de aici așa. Din partea cealaltă. Partea cealaltă, de acolo, știi, hai. Dă-dă un ce. Bă, dar nu doare asta, nu? Ține așa, ține așa. Carlos, acum filmează cu așa. Ține una. Ține așa lama. Ține așa lama. Ține așa, bă, lama. Ține așa. Haide, bravo, David! Oh! Ești mort. Ești mort. Sabia jos. Și omoară-l! Și acum bagă din mine, mă! Bă, nu mai fă cu asta. Bă, nu mai fă cu aia. Nu mai fă cu aia, că doare. Uite, eu țin sabia așa și tu dai până în cadă. Că mă doare brațul. Bun. Că mi-i dă cu aia mungă. Hai, rupe. Poți? Poți să rupi așa pe picior? Nu, că mă spui lui maică ta. Dar nu poți să rupi pe picior. Ba, da, dar mă spui. Ia! Nu, că mă spui lui maică. Nu poate să rupă. Da. Îți spun că oricum nu se poate rupe nici la mine. Uite, mă. Bă, îmi duc sabia în casă. Uite! Bă, îmi duc sabia în casă. Hai, mă, te rog, încearcă să rup pe genunchi. Nu mi-e plătești. Bă, Carlos, filmează-mă și pe mine, luptându-mă cu... Bine, Dominico, opresc? Da, opresc.